Salut și bine ai venit la un nou episod din Academia Banilor. În primul episod am ales să documentez acest drum spre independență financiară cu cifrele pe masă. Astăzi voi trece la treabă. Pentru a putea să investesc, trebuie să am o platformă care să-mi dea acces la piața financiară. Știu că multe persoane amână decizia de a deschide un cont și de a investi pentru că le este frică să nu li se fure banii sau nu știu exact cum să înceapă. Astăzi o să vă arăt care sunt pașii necesari pentru a verifica dacă o platformă de tranzacționare este sigură sau nu. În primul rând, trebuie să înțelegem că în România există o instituție care supraveghează piața de capital numită ASF, Autoritatea de Supraveghere Financiară, și care reglementează companiile serioase și oferă protecție investitorilor. Acum, haideți să vă arăt platforma reglementată de către ASF pe care eu o folosesc. Aceasta este pagina celor de la Tradeville. După cum puteți observa, sunt chiar membrii fondatori ai Bursei de Valori din București, partea stângă sus, iar referitor la partea de reglementare, întotdeauna în partea de jos a paginilor, putem observa reglementarea. O secundă să mut eu puțin căsuța. Cei de la Tradeville sunt reglementați de către ASF. Da, în momentul în care dăm click pe ASF, ne deschide pagina Autorității de Supraveghere Financiară. Deci în acest moment eu știu că lucrez cu o companie reglementată. Asta înseamnă că fondurile mele sunt în siguranță și că pe viitor, în momentul în care vreau să plasez o cerere de retragere, banii îmi vor ajunge cu siguranță în contul meu bancar. Acum, pentru acest canal de YouTube am creat un subcont al contului meu principal de tranzacționare pe Tradeville. L-am denumit Legacy, în română s-ar traduce moștenirea, iar în această dimineață am transferat 5.000 de lei. Trebuie să înțelegeți că pentru a deveni investitori nu aveți nevoie de zeci de mii sau milioane, puteți începe cu o sumă modică. Este foarte important să vă creați o strategie, să vă țineți de acea strategie și să fiți la curent întotdeauna cu noutățile, pentru că piața este în permanentă mișcare. Eu pe acest canal o să vă țin la curent cu diferite știri, diferite evenimente care pot afecta piața de capital. Bun. Așa cum vă spuneam, acești 5.000 de lei îi voi investi treptat. Nu o să cumpăr de toți banii o singură companie, nu o să cumpăr în același moment de toți banii. O să încerc să diversific, să fac o analiză în momentul de față care sunt cele mai sigure companii, având în vedere contextul macroeconomic. Știți bine ce se întâmplă în Iran, în Middle East, da? Și o să dezvolt mai mult strategia pe care eu o aplic în episoadele următoare. Dacă vreți să fiți la curent cu investițiile și dacă vreți să vedeți ce companii o să achiziționez în perioada următoare, dați un subscribe și ne vedem în episodul următor.